Bună ziua, dragilor, sunt bucur să-mi întreb pe prof. online, că nu-i mergeți la treaba cu Stefania. Nu pentru că abastează propostă, o să vedem ce ne ștergem pe parcurs. Deci, de ce multe oameni vreau acasă? Ștefania, aici am încălcat-o.
Deci cel mai mic număr natural, pentru care suma cifrelor sale, citești o dată, să vorbim și eu pe înțeles. Determinați cel mai mic număr natural cu suma cifrelor egală cu 2010. Orice număr are cifre de la 0 până la 9. La 0 până la 9. Fiind cel mai mic, atunci ai zis așa, 1, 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 2010 ori. Da, da. E mic? Altul mai mic decât ăsta, nu văd. Că dacă am pune un zero din întâmplare cu undeva, da. El... Dar dacă îi punem la sfârșit? Bun, la sfârșit să punem un 9. 9? Că de alte unul, dacă în loc de cu să punem un 9 acela, la sfârșit, trebuie să punem de-al de 1 9. Adică eu îmi plac, în loc să pun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 8, 9, dar nu știu că am încărcat foarte mult numărul ca un gemeni. Da. Putem spune direct. 9. Și atunci am... Deci încep cu 1. Cel cu 1. Și în coadă să fie 9. Apoi tot 9 și la cifra 10-lor. Ca să fie de-al de 1. Da. Tot 9 și mai departe. Că eu am avut intenția să pun de-al de 1, dar 1 să fie primul atât. Că pe urmă, în loc să lungești numărul cu de-al de 1 de 9 ori, mai bine cu 9. Că dacă pun de-al de 1, uite cât e ce număr. Deci 111 milioane, 111.000, 111. Deci el încarcă, îi dă valoare foarte mare. Eu m-am gândit să fie așa, ca să fie mic, dar, în același timp, îmi dau seama că lucrarea corectă este să pun de-al de 9. Și atunci,
Și pun unul aici. Unul la început. Pentru că atunci, fiindcă e 1, ar fi 2009. 2009 supra cifrelor. Da. Și câți de ani de 9 se pun? Întrebarea dacă se bate exact. Ia să vedem, 2009 am spus mai este, 10 era, fiindcă am fixat un 1 la început. Da? 2009. Împărțit la 9. De 2 ori. De 2 ori, de 9, de 10. Rămâne 2, 20. Merg iar de 2 ori. Nu? Da, 2, 9, de 10. Rămâne 29. Și merge de 3 ori. Rămâne 26. Și rămâne... Un 2. Da. Deci, ideea este să pun 22 de ani de 9. 23 de ale 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, număr de 22, să pun un 2 și un 1. Ăsta e cel mai mic număr. Da. Pentru că dacă cumva, un 1 8, acela, un 8 pe aici, undeva pe aici, un 8, un 3 aici. Da. Oricum trebuie să lasăm la început. Unul anunț ordinul care fie la acolo, nu pot să-l citesc, da? Da. Dar dacă am un singur 9, mă duc aici la 3. Și 3 ăsta e iar încarcă, e imediat după 1, încarcă foarte mult la ăla. De aceea trebuie să am numai de altă număr. Pentru că suma cifrelor sale trebuie, acum, 22 ori 9 plus 2 plus 1, fac 2010. Ești convinsă? Da. Hai să vedem. 22 ori 9. Ia să vedem. 22 ori 9. Care da, da, da. Ori de 8, ori de 8, ori de 8. 198. Păi... Cred că am reușit noi acolo undeva. 220 trebuie să fac. Păi chiar greșit știu niște mania. 912 merge de 0 ori. Deci 220 de ani. Da. Deci, părcărea are bine că nu sunt filmat. Ei, nu-mi fac. S-a filmat data veche, că era o trăznaie. Bine că mi-am ajutat, am zis, hai să mulțim. Da. Că pe moment nu se da să chestia asta. Așa, acum fac 220. Da. Deci, 1900, aici este 1980. Și cu 2 și cu 1, nu fac 2010. 2010. Hai să văd de fapt. 9, 20, de 2 ori, de 9, 18. 20, de 9, 18. 29. De câte ori merge 29? De 3 ori. De 3 ori? N-am spus 3 aici. 3 ori 9, 27. Asta era. 3 ori 9, 27 și rămâne de 2. Deci 223. Deci 223. Deci 223 de ani de 9. Ia să vedem 223 ori 9. Și cu 2 și cu 1 fac 2010. Plus da. 2 plus 1, deci plus 3 fac 2010. Ăsta da. Este numărul. Deci, egal de 9, 223.
Dar de la sfârșit începând, deci 223 de la din 9, urmează un 2 și un 1. 9, nu, acesta e cel mai mic număr natural, a căror, pentru care suma cifrelor sale face 2010. Foarte tare ești. Hai că ne-am bâlbuit un pic, nu? Am bâlbuit o pic, spune pe cea dreaptă. Că, întâi am văzut să-l dea de 1. Adică să o tabla la de-al de 1. De ce? M-am gândit că e mic. Dar pe urmă când am văzut că acei de-al de 1 creează un număr de o lungime foarte mare, prima dată am venit, am selecționat, da? În loc de cei 9 de-al de 1, pun un singur 9 ca aici, cifra unităților. Pun un 9 la 10. Deci, unități, 10. Deci, numai cifra 9 să o folosesc, chiar dacă bine numărul. Ajung repede la 2010, adică mai repede decât aș folosi alte cifre. Că ideea era să ajung să fac suma 2010. Uite, dacă ar fi zis așa, cel mai mic număr pentru care suma cifrelor sale fac 20, ați face noi o probă. Faci noi un exemplu acum. Da? Nu ne mulțumim. Vreau să înțelegem bine. Pentru că și prietenii noștri să înțeleagă. Deci să se găsească cel mai mic număr natural, cel mai mic număr natural, pentru care suma cifrelor sale este 20. După logica noastră, punem un nou obligatoriu, un nou aici, da, la sfârșit, încă un nou și a făcut 18 și cu 19 și până la 20 mai mai mult. 1199. Da. Ăsta se întâmplă că suma celor face exact 20, da? Da. Bun. Dacă încercăm un altul, ăla va fi mai mare. Adică dacă nu plecăm cu 99, ci plecăm, hai să zicem, cu 9 aici, punem 8 aici, ai scris să punem obligatoriu 2. Da. Și 1. Și 1299 față de 1199. Da, e mai mare. E mai mare asta al doilea, nu? Vezi? Deci e foarte tare observația. Hai că a fost pe față. După ce am dat greșul la mare cu de-a de 1, da. Să șterg, să mă bat de mine. Da, mi-e greșul rușine, da? Păi cum am gândit așa de prostare? Vezi? Așa se întâmplă în fața unei ieșiți pentru prima dată citit, ca să fie mic. Gânditul mă gândește cu unul. Și așa aș fi de-a de unul. Două și tu aș nu mai spune de mâine nimeni. Da? Rușine. Da, face... Da. Exact că v-aș fi ieșit pe stradă, să spun. Da, am făcut. Ce se mai? Da, uite, asta este un exemplu concret. De ce înseamnă? Posibilitatea de a greși. Și profesorul pot să greșească, nu e neapărat. E profesor, el e fără greșeală. Ba da, pot să greșească. Pentru că la prima citire te poți duce în stânga sau în dreapta și te poți păcăli. Dar esențial este să-ți faci analiza atentă și să vezi dacă nu mai dat un groc. Și, da, și să poți reveni. De-aia îmi place mie matematica. Nu și fac greșe, dar și revin și ce când dau o zi frumoasă. Asta, acum când am dat punea de nouă, crede-mă că mi-am revenit. Adică, da? Bun. Hai să dăm cu 30 de cifre, să facem încă o dată dovada clară a raționamentului nostru. Deci suma cifrelor să fie 30, da? Da. Și atunci înseamnă că... Punem 1. 1 la început. Da. 9, iar un 9, iar un 9, iar un 9, 27. Și cu 1, 28. Și un 2.
Dacă îndrăznesc să strig din triada asta de nouă, să fac un lot, trebuie să-l bat pe unul acela care ne-au la una din cele două cifre. La, nu-l fac la unul în față, că l-am stricat tot, la nebunit, la formă. Pune-o la doi ori, faci trei și... Gata, tot prost este. Da? Deci, raționamentul nostru a fost foarte tare. A doua oare. Da, după ce ne-a făcut de voastră. Bun. Mi-a dat un exercițiu care mi-a dat bătaie de cap de loc pe moment. E cu trei externe. Da, da, frumos. E frumos. Parcă nu vrei să mă despar de el. Trebuie să ștergeți, da. Da, e niște așa. Bun. Ce mai e și ce? Tot care fac. Așa. Vezi? La trei stele începe exerciții să fie mai frumoase. Da. Interesante. Și nu am povestit așa, o să mergem în ordine. Da. Pentru că ne ducem deodată și ne înfredicem de tot pentru chestii. Așa aici analizăm ușor, ușor și ne încălzim. Că eu ne-am contat pe alea de ăstea și două. S-au făcut tăcere, nu? Da, excelent, excelent. Deci avem... Ce? Ce? Auzi, cât era mea de bucuros, m-am făcut o împărțire. Da, eu am spus. Păi, să-ți spun cinstit. Te-am zburat, dar da, așa se... Eu am fost dezangajat la punctul B. Pentru că la punctul B a zis ceva asemănător, deci într-o împărțire din nou. Și am privit așa cu... de sus. Da, fără să mă gândesc că s-ar putea să fie o chestie de tare. Acum m-am mai potolit punctul C, dar așa să fie tare. Să vedem. Așa. Determinat, restură împărțirea la 14 a numărului determinat la punctul B. Opa. Determinat, restul împărțirea la 14 a numărului determinat la punctul B. Măi, Ștefan, e foarte tare. Deci determinat restul împărțirii la 14. Adică e numărul ăla. Ăla, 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 ăla. 1, 2 și de al de 9 un cât? De 223 de ori. Să-l împărțim la 14. Hai că ne descurcăm. Poate. Trebuie să poate să înceapă într-o fel, pe ori, să înceapă ceva. Zic și eu, nu o să fac o împărțire asta, trebuie să văd ceva. Eu aștept să fie periodic. Bine. Să vedem. Dar dacă nu o fie așa, locul mai mic. Să vedem, să ne dăm seama, adică cu două cifre, cu trei cifre, de-al de nouă, da. Să învățăm ceva. Oricum, începem să ne pregătim de o chestie tare. Da? Cred că luăm 129. Da. Și merge ca 1, 2, 3. Cam de 9 ori. 9 ori așa. 9 ori. Dacă 9 ori 9, 9, 3, 6, 3 și 9, 12. Da. Deci 9 ori. 9 ori, 3, 6, 6 și 3. 9 ori 9 și cu 3, 12. Da. Rămâne nimic primit, acolo. Rămâne 3. Da. 9. Da, 9. Merge de... Avem de un lucru 9, da? Da. Da? Avem. Asta nu vreau să-ți dai. Avem. Ce te pare asta? Tu te uitai așa să-mi crezi în chiar? Bun. Deci merge de câte ori? De două ori. Două ori, 4, 8, 2, 4, 8, 2, 3. Rămâne minus 11. 2, 3, 9. Merge de 8 ori. De 8 ori, cred că de-aia și-a fost 26, de 8 ori, da. 8 ori, 4, 32, 2 și 3. 8 ori în 8 și cu 3, 10, nu, 11. 11. E nimic, nimic, nimic. Și rămâne 7. Coborăm pe 9. Mergem
da, 5 ori merge, da. 5 ori 4 de 2 de 0 și 2 și 5 ori 1, 5 cu 1 și 2. Așa. 5 ori 1, 5 ori 4, 5 ori 1, 5 ori 1. Aia și fără 2. 7. 7, da. Așa, rămâne 9. Da. 9. Merge de... Rămâne 9, da. De... 8 ori, să zicem. 4 ori. Nu, 8 ori, 8 e mult. 6 ori. Alo. Alo, da. Să nu se luci de aia, te aștept. E? Da. Am înțeles. Mâine sigur că da, da. Și mâine, da, da. Da, te aștept. Am înțeles, am înțeles. O etere, nu ai cum să ajungi să o aduci. Așa. Bine. Bine, bine. Bine, bun. Bine, bun, bun. La revedere, să nu. Acum, de 6 ori. De? 7. 6. 6 ori, 4 ori, 4 ori, 4 și... 2. 6 ori 1, 7 și cu 2, 8. Foarte. Rămâne 15. 15, da. Încă o oră pe 9. Da. Merge de 7, nu, de 9. 150, 159. Nu, dar mai trebuie atunci când rămas 15, 16, 14, trebuie să sunt 7 ori. Știi că restul este mai bine. Da. Și am ieșit mai aici. Deci luăm 7 ori, 7 ori, 4, 28. 8 și 2, 7 ori 1, 7 și cu 2, 9. Așa. Deci 98 și rămâne 1. 1. Nimic, că coborâm pe 9. Da. 19. Merge. O dată. 14. 15. 5. Coborâm pe 9. Merge de... 4 ori. 59. 4 ori 4. 16. 4 ori 4. Da. E bine. De 4 ori. 4 ori 4. 16. 61. 4 ori 1. 4 și cu 1 ori 5. Așa. Rămâne 3. Da. Coborâm pe 9. Merge de 3. 3 de 2 ori. 3 ori 4. 2 ori. 2 ori 4. 8. 2 ori 1. 2. Nu. Așa e bine. Cu 2 ori. Deci merge de 2 ori. 2 ori 4. 8. 2 ori 1. 9 ori. 11. 11 rămâne, da? Da. Deci 11. A, dar de aici se repede. Da, este exact. 11, 9, merge de 8 ori. Da? Deci de aici începând, uite, nu? Da. De aici începând se repede lucrul. Adică punem în paranteză, nu? Nu-i periodic, ca numele... Nu-i după virgulă. Da. Deci, dar nu-i după virgulă, ca să zici perioadă. Da. Numai că se zice, nu că se repetă. Un grup de câte? 2, 4, 6 cifre. Da. 2, 8, 2, 8, 5, 5, 7, 1, 4, și așa mai departe. Da. Acum, întrebarea este... De câte ori se repetă și la cine se termine? Da. Foarte tare! Că noi avem, băi, ce tare e greșit eu. Și mă bucur. Deci, să vedem. Noi am prins cu prima cifră 1, 2, primul 9. Da. Deci, ca să facem prin 9 ăsta,
Am luat 126, da? Deci am intrat în acțiune cu primul cifră din cele cât erau de toate, din 223. Din 223. Așa. Deci, din 223 am ciugulit un nou și am obținut prima cifră din cărbul ăsta. Deci, practic, așteptăm ca numărul ăsta să aibă în lungimea lui, să aibă 222 sau 222, ai greptat de acolo sumă din păsta. Da. Deci, practic, de 222 trebuie să mă împărțim în, la 5. Da. Deci, la 5, pentru fiecare echipă, la 6, pardon. Păi câte cifre câștigăm în grupa asta? 6. Mai faci o dată la cea. Deci, pentru 222, ca să vedem pe un nou când am prins în echipa aici, 129 am obținut un nou. Dar foarte bine, n-am treabă cu tine, că echipa care se repetă e de după nouă ăsta, nu-i cu nouă început. Da. Și atunci, nouă ne-a rămas lucrarea de... Nu, sau suntem puși în situație să referim la cei 220 de ani de nouă. Că pe primul am consumat. Da. Ei, de acum, de aceștia, tot acolo câte nouă, pentru 6 din 9 coborâți, am obținut aceste 6 cifre. Deci, pentru 6 din 9, sunt coborâți aceste 6 cifre. Pentru următorii 6 din 9, iarăși. Și de ce am împărțit pe 220? 222, nu? 222. Așa. 222. Dar din 9. Da. Îi împărțim la cât? La 6, zic eu, la 6. Și le dă. De 3. 6 în. 22. 2, de câte ori? De 3. 8, nu? 3, 6, 18. Rămâne 3. 2, 8 din 12, 4. 2 și mai 7 ori. 7, 6, 42. Deci, practic, se încheie de câte ori e echipele astea? De 37. 7 de ori. Și fiindcă se încheie ultima grupă, înseamnă că ultima cifră e va 4. Fi 4. Deci, ce spus autorul, o să facem împărțirea la 14. La 14 și să spune ce ne dă. Răspunsul. Ne dă un număr lung, foarte lung, cu prima cifră nouă, prima cifră nouă, iar în rest, un echipaj de 6 cifre se repetă de câte ori se repetă? De 37 de ori. Ultimul echipaj va fi 2, 8, 5, 7, 1, 4. Deci ultimul echipaj ăsta va fi. Acum, ai fost tare ca să nu sunt foarte exact. Suntem în rest. Dacă te dea 3, însemna că se cuprinde, se repede de un număr de ori și dacă te dea 3, cifra de pe locul 3 ar fost cea care ne s-ar fi obținut. Adică 5. Știi ce aș face eu acum? Aș fi zis așa, asta, ești și mai tare. S-o brază ca acum. Deci, să se afle ultimele 3 cifre. Ale numărului. Deci, să se afle ultimele 3 cifre ale numărului. Sigur, ultimele 3 cifre sunt 7, 1, 4. Dar el, cel care s-a apucat de rezolvat, îl sperie tare din toate. Da. Știi de ce îl sperie? Pentru că zice, bă, cum se află numărul 3 cifre? Nu poate. Deci,
să se afle ultimele trei cifre ale împărțirii la 14. Deci repetăm raționamentul, să ne convingem. Haideți de trăim bucuria asta, a? Am învățat de la liceul anterior, nu ne mai entuziasmăm. Da. Nu ne mai entuziasmăm pentru că vrem să fim siguri că am gândit corect. Deci, nu mai încap în discuții, așa arată numărul. La învățarea la 14, iată, suntem nevoie să luăm primele trei cifre, că 12 cu 14 nu posibil. Și atunci, din cei 223 de 9, am ciucurit eu 9. Și am rămas 222 de 9. E drept că pentru 9, adică este 3, determinat apariția unui 9. Foarte bine. Dar când am continuat neîmpățirea, am sensizat că după o lungime de 6 cifre, se repete împărțirea. Adică, mușcând câte o 9 de fiecare dată, cei 6 de 9 au generat, coborând din perioada timp, au generat acest grupaj. 2, 8, 5, 7, 1, 4. 280.714. Deci au generat așa ceva. Și atunci, cum eu am avut din coborât 222 de ani de 9, simt nevoia să pe 222 să-l împart la 6, ca să văd câte grupe de acestea voi avea în componența câtului. Spre bucuria mea, învățarea se face exact. Asta înseamnă că ultima grupă are și ea, tot la aceeași lungime, 2, 8, 5, 7, 1, 4. Dacă împărțirea s-ar fi făcut, nu s-ar fi făcut exact, și-ar fi dat de 36 de ori și rest 4, sunt 4, adică ar fi fost cei 4 de 9, la 4, care cei 4 de 9 generau pe ăștia 4. Da. Și atunci ar fi fost vorba de 2, 8, 5, 7 ca cifre din ultima grupă, nu? Dacă ar fi fost restul 2, ar fi 2, 8. Dacă restul ar fi fost, adică 2 de 9. Da. Dacă restul ar fi fost 5 sau 6, 6, 6 e toată partea asta. 5 ar fi fost 2, 8, 5, 1, așa. Și acum noi să modificăm exercițiul. Spuneam că suntem o brază și trebuie să încercăm să compunem acum pe scheletul ideea și este un exercițiu care să fie mai tare decât asta. Și acum eu trebuie să dau suma cifrelor acelora. Nu să o dau 2010, ci să o dau un pic mai mult. Adică să mi-e pun un nou ca la împărțire să... 2019. Când zic 2019, înseamnă că e vorba de faptul că mai am încă un nou. Da. Și acel nou, instructora este exact ca aici. Da. Și acel nou... 2223. Așa. Acolo 224. 23 va fi. Da. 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 Și când împărțim pe 223 la 6, la 6, nu? Da, o să meargă de 3. 37 de ori și rămâne restul 1. Da. Și atunci restul 1 e exact cifra 2. Și noi zicem așa, și să se află ultima cifră în urmă. Oh, e foarte tare. Ca nu reușiți să aveți așa. Deci, cum zic, hai să vorbim la mine, și tot, chiar de ținem de cuvânt. Deci, să se determine cel mai mic număr natural. Pentru care suma cifrelor sale face 2019. Cel mai mic număr natural pentru care suma cifrelor face 2019. Da, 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 zice 2016.
semna în 2016. Da, ca să faci un registru pe anul nostru. Că ăla stă cu 2010 și-l făcut în 2010. Da, cred că da. Așa, sigur că da. Autorul acestui exercițiu, așa l-a gândit în 2010. Dacă zicem 2016, înseamnă că vor fi folosit al de nouă, ai stricăm jocul aici. Că aici trebuie să facem o cifră mai mică decât 9. Da, da. Nu. Deci 2016 și până la 30. Nu. 2010 făcea așa, da? Da. Și eu mai pun 6 acum. Adică... 2006, trebuie să pun... Să pun peste 2 ăsta, să fac 8 aici. Da, dar dacă îl ducem pe 8 ăla, putem mai... Dacă îl ducem mai încoace... tu ai dreptate. Ca să nu fie așa... Ca să nu... Așa. Că aici am încărcat foarte mult, nu? Da. Dar stric aici împărțirea. Noi să facem împărțirea periodică strict. Deci 2019 să lăsăm. Ca să vină un nou în plus. Și acel nou, doar așa facem, pe schemetul ăsta. Așadar, trebuie să așa facem. Deci, cum formăm ăștia banii, cum am spus? Să se determine cel mai mic număr natural pentru care suma cifrelor sale este 2019. Suma cifrelor sale este 2019. Până ce fost la punctual despre anul ăsta? A lăcat că 999 de mii este divizibil cu 1000. Împărțirea. Da, deci împărțirea la 14, nu? Sau ce e ce am zis? Nu, punctul aia la... Așa, asta e, da? Ăsta a fost. Așa, ăla e așa. B. Nu, pentru ea. Acum, când ne facem niște distințe de toate. Și B. Determinați restul împărțirii la 14, a numărului determinat la punctul A. Deci restul împărțirii la 14, a numărului A. Restul este 0. Da. Că s-a făcut împărțirea exactă, da? Da. Iar... Ba da, Ștefania, s-a făcut împărțirea exact. Da. Și la ultima, când împărțim cu 4, când încheiem cu 4, da, rămâne un rest, Ștefania. Băi, tare a fost asta, mă. Când am folosit cifra 4 aici, unde am zis noi 4 ori 4, 16? 4 și 5, 56. Și aici restul este 3. Da. Foarte tare! Că știi, sunt gay grupurile, exact, ultimul. Foarte tare! Abia acum n-am citit exercițiu cu foarte multă atenție. Deci, restul, împărțirii la 14 este 3, da? Da. Aici e povestea. Că am văzut că grupurile sunt exacte și restul învățirii este 3. Superb este. Superb este. E noi să zicem restul învățirii și care sunt ultimele... și care este ultima cifră a numărului, a câtului.
Deci noi suntem mai tari. Deci să se determine ultima cifră a credului și restul împărțit și restul împărțirii la cât trebuie împărțirii la 14. Deci ultima cifră a câtului și restul împărțirii la 14. Și acum revenim, ultima cifră a câtului este 2, a spus-o noi, că sunt un număr mare, așa. Și la, când obținem pe 2, când zicem de 2 ori, de 2 ori, restul, cât este? Când zicem 2 ori, aici am zis 28. 11. Uite. Okay. A, da, 11. De 2 ori și restul 12. Foarte tare. Da? Și câtul și restul. Uite. Mai vedem o dată. Că vreau să fim siguri că am gândit bine ești. Ăsta e și secretul. Să știi când ai prins un negășițiu și ai pătruns în el, pe baza lui, pe baza rezolvării, încerci să faci și tu un alt negășițiu. Adică te inspiri. Încerci să pătruzi în mintea autorului. De secretul este să-l dezbraci ca autor, să-l lași în pielea goală, să zic așa, adică să pătruzi în mintea lui, să vezi care a fost dechisul și pe scheletul ăla să modifici ceva și faci tu o problemă mai tare. Așa fac propunătorii spirit. Asta e tehnica. Și nu este un negășit de ăsta mai dur decât cel pe care l-ai folosit tu ca suport. Nu sunt piștii supra oameni, dar sunt după șmecherii de astea, se ghidează. Și atunci iese, cum spuneam, exercițiu foarte tare. Mai gândim încă o dată. Deci să se determine cel mai bun număr natural, pentru care suma celor sale este 2019, înainte era 2010. Dar noi am mai pus un 9, practic. Numărul ăsta este identic, așa cum avem aici, dar tot nu am pus. Asta înseamnă că sunt 224, nu? Da. 224 de ani de 9. Și fiindcă îl consumăm pe un 9 la împărțirea cu 14, înseamnă 223. Iar 223 împărțit la 6 ne dă, cred că acolo este de 3 ore. 37 și restul. Așa, aici e 223, aveți mai nu? Da. Și vine 6 ori 3, 18, 43, 7 ori 3, 7 ori 6, 42, și restul 1. Da. Adică mai avem un 9 de coborât, sunt deci în total 37 de grupi și mai rămâne ultimul 9. Da. Ultimul 9 coborât îl va genera pe 2 din grupa următoare, și va da restul 11. Când începe grupa următoare, restul este 11. Da? Poftim, că ce discut aici este atât de spectaculos, încât merită. Poftim să vă rog. Vă rog. Chiar vreau să mă găsesc o figură. Da, David, să vezi ce problemă am făcut la acum cu o problemă. Nu m-ați zis eu. Ci că să se găsească cel mai mic număr natural cu putință, a căror cifre adunate, deci adunând toate cifrele lui, să facă 2010. Așa era autorul, nu? Dată de autor. Deci, cel mai mic număr natural, încât, în momentul în care adun toate cifrele sale, să dea 2010. Așa ușor.
ușor încercăm să gândim problema. Cea care sunt cifrele din copon, din ce știm noi, sistemul de numerare 10? De la 0 până la 9. Până la 9. Astea sunt cifrele. Da. Povestea este, ce cifre să folosesc eu în exprimarea numărului acela, încât să-l fac cel mai mic. Și fiindcă nu ne-am dus mintea să gândim așa, ne-am făcut o reacție de baftă, să vedeți în film, cam de prost. S-o registra, asta e, nu mai dăm înapoi. Hai să vedem care ar fi cel mai mic număr natural, pentru care suma cifrelor fac 20. Cel mai mic număr natural. Mișcăm problema la un număr mai mic decât 2010 în nevolește. Maxim câte cifre? Nu știu, tu îl stabilești, dar el să fie cel mai mic. Aici e legătura. Important este că, după ce adun cifrele, el să fie cel mai mic cu putință. Da, unul de... Unul de? 20. Unul de 22. Unul. Păi nu, băi, mai. Așa ne-a fost noi, baftă. Exact așa. Exact așa am început. Da. Da? Da. Ați scris de-a două, să fie mult. Dar dacă pun 1 ca să fie mic la început, adică cifra 100, 1000, ce-o fie el? 9, 2, 8. Ca să fie cifra unităților mari, el să fie mic, da? 10 maxim. Și acum când mai rămâne 1. Nu, ăsta este cel mai mic număr pentru care suma cifrelor sare fac 20. Da? Dacă vreau să mișc pe ăsta un pic, atunci îl fac pe ăsta, în loc din nou fac 8. Și din 1, 2, 8, 9. Mare! Fac tot 20. Și de aici ne-am prins și am zis, mă, trebuie să fie un deal din 9, toți în cărte. Cu 1 trebuie să încep. Da. Ca să-l fac mic. O să încep cu 9, că se trage joc. Deci încep cu 1. Și... Până mi-am pus la... Hai să fie cu 30. Suma și rost fie 30. Ai făcut un pas. Ai putea să te gândești ca suma și rost fie 30, care fi cel mai mic număr natural. Să fructificăm mărim. Deci, 9, 1, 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
să punem 1, 2. Asta-i! 1, 2! Da. Ai înțeles că ne băga 3 de 1? Ai făcut un număr de câte cifrele? 111.000 milioane, mii, pardon, 111.999. Așa ai schimbat 12.999. Foarte tare e problema, foarte tare. Plecând de aici, hai să vedem care e cel mai mare număr, cel mai mic număr, fac, cel mai mic număr, pentru care suma cifrelor sale e 210.000. 210. 2010. 2010. 2010. Deci, libere, începem cu 1. Începem de alt din nou, încoacem înapoi. Abar n-am plecat am trecut. Cum am făcut aici? Am împărțit pe suma toată la 9. Parcă și-am zis mai nou. Cum tu? Am scăzut. 2009. Pe 2009. La 9. De ce 2009? Pentru că 1 l-am consumat. Yeah. Și în parte din 2010 a scăzut pe un om. Unul care l-am. Și acum, prin 2000,
9 în bar la 9, să vedem câți de alte 9 voi folosi. Și merge de 2 ori 2 ori 9, 18. 2 ori 9, 18. Da? Și acum ce fac? 9, 3 ori 9, 27. Și 2. 223. Deci 223 de la din nou facem. Și un 2. 2. Și de la din nou câți? 223. De la din nou. Suma cifrelor acestui număr, nu-mi cere să citesc, nu-l citesc, nu vreau. De ce nu vreau? Pentru că este un număr imens, acolo, de 223 de ale 9, e foarte lung, e greu de nici nu pot să mă vedeți la așa ceva. Dar important este că acesta este numărul cu cel mai mic putință, pentru care suma cifrelor sale, toate adunate, fac 2010. Când 223 ori 9 fac cât? Fac... cred că 2007, 2007, da, 2007 și cu 2009 și 2010. Asta este, ăsta e numărul. Și acum autorul ne zice, aflați voi restul împărțirii la 14. Deci restul împărțirii la 14. Și nu am așa cum să împărțim împărțirea, cum vezi aici. Deci, de-a din nou, în sfârșit, și am sesizat că există un moment când se repetă un grup de cifre. Deci, prima cifră nouă rămâne izolată și vine 2, 8, 5, 7, 1, 4, 2, 8, 5, 7, 1, 4, 2, 8, 5. Acest lucru ne-a dat curaj și am văzut că, practic, pentru a găsi pe primul nouă, folosesc pe primele trei cifre. Adică, practic, mușcul 9 din echipajul celor 223, mușcul 9, și îl creez pe 9 ăsta. Iar acum, când cobor câte un 9, câte un 9, sunt în total, la dispoziția mea, 222 când mai rămas. Cele 222, fiindcă se generează câte un echipaj de 6 cifre, adică 6 de ani din nou se folosesc pentru a crea asta, grupa asta, iar 6 de ani din nou. Și atunci am împărțit pe 222 cât mi-a mai rămas de ani din nou, i-am împărțit în cât? În 6, la 6, și mi-a dat 37 de grupe. Și împărțesc 8 exact. 37 de grupe. Înseamnă că am un grup, 2, 3, a 37-a din grupă completă. Adică 37-a din grupă va avea ultima cifră 4. Și la împărțirea la 4, când zic 4 ori 4, 64 ori 56, am aici la un dat 56, iar restul este 3. Foarte tare. Foarte tare ești. Și după ce am făcut noi acum, ne-am hotărât să cumpărim noi ministru. Am spus lui Ștefania că acest lucru pe lume m-a fascinat, ideea de a compune ceva, de a crea ceva. Și în direct, la cum se filmează, am făcut o compusă de ghișiță, așa, să se determine cel mai mic număr natural pentru care suma cifrelor sale este 2019, adică am mai pus un 9, să vă spun și secretul. De la 2010, în lungimea acestui număr, am pus un 9. Punând încă un 9, la împărțirea la 6, nu mai dă restul 1. Adică nu vor fi după 37 de grupe, mai am un 9 care va genera următoarea cifra câtului. 2. Adică încep grupa următoare și grupa următoare care începe este cu 2. Și iată ce cere mai. Să se determine ultima cifra a cătului, adică pe 2,
ultima cifră a cufetului, și restul împărțit la 14. Și când apare 2, zicem 2 ori 14, 28, restul e 11. Deci răspunsul la problema creată din noi este asta. Că ultima cifră a câtului, nu vorba acela foarte lung, ultima cât cifră este 2, iar restul împărțirii este 11. Deci, indirect, am făcut această compunere de niște și cu asta le-am spus lui Ștefania, am spus și ție, Davide, cel mai frumos lucru cu putință este să îți dezvolți apetitul pentru a crea ceva, pentru a face ceva nefăcut de altcineva. Lumea este împinsă în față de un coeficient mic, de 10-15% din omenirii, care sunt creativi, inventivi. Oamenii care sunt robotizați, nu trebuie să gândească altceva pentru el. Deci el îl pui pe bandă, execută mișcarea aceea. O execută ca un roboțel. Cei care își dezvoltă actul creativ de timpuriu, și să spunem că până la 14 ani, dacă nu se insiste acum în perioada asta, când el devine un roboțel. Nu mai are posibilitatea să revină. Asta este. Asta își face școala. Dar școala de oriunde din lume. Deci pe partea creativă nu este deloc nimeni interesat. Doar atât se face. Îl școlim, îi băgăm informații, îl nebunim. Dar nu lăsăm pe el să încerce să inventeze. Vine copilul de mic, spune, de ce e așa? Dar de ce e așa? Dar ce se întâmplă așa? Vine școala, spune, face așa ca așa spun eu. Și acest așa spun eu, nu face decât un roboțel de copil, el se vede tot timpul agresat, nu se dezvoltă personalitatea și nu mai are loc dorința de a crea și a face și ceva. Nu este neghișiță la întâmplare faptul că am creat aici ceva. Pe scheletul problemei dinainte, pe soluția aceea frumoasă pe care am descoperit-o, am căutat să pătrund în mintea autorului, să preiau din ideea lui, el, autorul, nu știu cine este, dar dacă eu l-am desurubat, l-am ghicit și am găsit ideea, atunci m-am opus și un alt exercițiu, l-a făcut mai dificil. Mai dificil, eu știu ce, și ultima cifră a câtului și restul împărțirii. A făcut exercițiul repede mai dificil. Așa se fac exercițiile dintr-o etapă în alta, dificilă, mai dificilă și mai dificilă. Și vă mai spun încă ceva, apropo de... Haideți. Bună ziua. Să fie 5, nu? Da. S-a făcut că eu și de acum. Da. Pe și. Să oprim așa ca să... Opresc? Da. Faceți sinteză ceva? Sinteză ce se mai face, că am făcut. Am compus un problemă. Ați compus o problemă? Problemă foarte frumoasă. Ah, deci nu mai faceți sinteză. Opresc? Da.